Salutare, dragi urmăritori! Bine ați venit pe Autodependent! Uitați ce comoară rară am găsit aici, cu ghilimelele de rigoare. Avem un TV-ul vechi, una din celebrele mașini românești, fabricată începând de prin anii 60 în România, ca și vehicule de transport ușoare, până în 7 tone jumate. Un exemplar într-o stare destul de rea, dar ca și formă încă prezervă celebra formă. TV-ul vine de la Tudor Vladimirescu, care era fabrica, numele fabricii unde a fost produsă. Aici exemplarul din imagine, din păcate, nu mai prezintă un motor, decât o caroserie. În rest, tabla românească se pare că a rezistat destul de bine intemperiilor, dar totuși își arată vârsta de peste 60-70 de ani. La interior minimalist, cu foarte mult fier, lipsa capitonajelor, dar și un minim de confort pentru acei ani. Deși ea a fost fabricată până în undeva la începutul anilor 90, unde restul competitorilor începuseră să aibă un nivel mai avansat de confort pentru cei care lucrau pe asemenea mașini. Mașina a venit doar cu tracțiune spate, deși unele dintre modele erau echipate și cu tracțiune 4x4, pentru acces mai facil în zone mai greu accesibile și pentru a putea căra la altitudini mai mari greutăți sau oameni, pentru că au venit și versiuni pentru cărat de oameni, deși de asemenea și versiuni utilitare, cum ar fi ambulanțe. Pensia era pe arcul lamelare și pe față și pe spate pentru a putea susține diverse greutăți și acest lucru a dus la un confort mai redus, dar o putere mai mare de transport a greutăților. În continuare vă lăsăm să vă mai admirați acest autovehicul în cea mai rămas din gloria lui. Urmând să vă mai prezentăm câteva imagini preluate de pe internet cu exemplare în stare mai bună sau chiar funcționale. Așa-mi bate inima, tic, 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 de bate bună ta, tic, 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 toate-n jur mi se învârtesc, pot vorba s-o rostesc, mă roșesc, mă rustecesc, fiindcă te iubesc. Și-așa-mi bate inima, tic, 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 când te văd pe bună ta, tic, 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 în zadar vreau s-o îmbun, în zadar e tot ce-i spun, fiindcă inima te vrea doar de bunea ta. Atunci încerc s-o potolesc, dar nu se poate, căci e de-ajuns să te-ntâlnesc, să uit de toate. Așa-mi bate inima, tic, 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 când te văd pe dumneata, tic, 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 toate-n jur mi se învârtesc, nu pot vorba s-o rostesc, mă roșesc, mă fustăcesc, fiindcă te iubesc. Thank you.
încerc s-o potolesc, dar nu se poate, căci e de-ajuns să te întâlnesc, să uit de toate. Așa-mi bate inima, tic, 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 când te văd pe dumneata, tic, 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 toate-n jur mi se învârtesc, nu pot vorba să rostesc, mă roșesc, mă fâstecesc, fiindcă te iubesc.